Salutare și bine te-am găsit! Eu sunt Florin de la Vix Riders și astăzi îți voi prezenta o soluție la o problemă pe care am creat-o dintr-o neatenție. Am pierdut cheile la unul din top case-urile noastre. Norocul nostru a fost că top case-ul respectiv era dat jos și că nu am fi mers tot timpul cu un top case pe care nu l-am fi putut folosi. Este vorba de un top case de la Givi, un Givi Tracker 56 sau 58, oricum cel mai mare top case, acela în care poți să pui două căști. Un top case la care cheile sunt precum cheile de la mașinile noi, adică tăiate și pe o parte și pe cealaltă. Și din păcate nu am găsit să facem la niciun centru de chei să facem astfel de chei. Am încercat la vreo 4-5 și toate mi-au spus că nu există modelul acesta în catalogul lor. Așa că singura variantă care mi-a rămas e să desfac top case-ul și să înlocuiesc butucul sau să îl modific în interior pentru o altă cheie. Norocul meu a fost că un coleg motociclist mi-a dat o cheie pe care o să încerc să o folosesc la acest butuc, să ajustez butucul în așa fel încât să poți folosi cheia respectivă. Apropo, mulțumesc, Dane, mulțumesc tare mult pentru că mi-ai dat cheia respectivă. Sper acum să văd ce pot face, dacă pot să o folosesc. Acesta este top case-ul cu pricină. După cum am zis, este mare și ar fi fost păcat să fie pe motocicletă și să nu-l poți folosi. Așa că o să încerc cumva să ajung să scot butucul de aici și eventual să-l modific în interior. Sunt acolo niște lamele, am făcut un pic de research pe internet, sunt acolo niște lamele care ar putea fi ajustate în așa fel încât să poți folosi și alte cheie. Top case-urile acestea de la Givi au un serial number pe butuc și acela serial number îl găsești și pe chei. Cheia aceasta are un alt serial number, evident, are 2, 1, 4, nu mai știu cât, și ăsta începe cu 1, 4, 8, așa, în fine. Ca să pot să desfac acest top case, singura variantă elegantă pe care am găsit-o ar fi să-l desfac prin spate, nu prin față. Prin față am văzut multe variante în care mulți au dat găuri cu bor mașina, dar au stricat nu numai butucul, ci au stricat și locașul unde era prins butucul. Așa că prin spate mi se pare mult mai ok, pentru că balamalele, chiar dacă sunt din plastic, sunt prinse cu un bolț metalic. Un bolț pe care dacă îl înlături, se poate deschide top case-ul. Pentru început, ca să pot împinge acest bolț, am nevoie de un ciocan și ceva care pot să împing bolțul. Așadar, eu voi folosi un ciocan, un cui de beton, că are o duritate mult mai mare, poți să folosești orice altceva, și un patent care să țină cuiul de beton. Perfect, a ieșit deja 5 mm afară. Super! Este foarte important ca acest bolț să-l scoți din interior către exterior. De ce este important? Pentru că la marginea aceasta, adică dinspre exterior, are o striație. Cred că ar fi mult mai greu să scoți cu toată striația asta prin toată balamaua. Așa că țineți minte să bateți din interior către exterior. Și acum să scot pe al doilea. Deci cum spuneam, striația în exterior și la capătul acesta este neted. Ok. A fost destul de simplu, nu? Să scot bolțurile. Așa că acum să trag de partea asta din spate. Văd că am și un plovăr acolo. Da. Din păcate nu se poate trage foarte mult, dar nici nu e necesar. Eu am mâinile destul de subțiri, așa că pot încăpea. Eu scot plovărul ăsta. Aici am de desfăcut
Două șuruburi, două șuruburi în cruce. Deci o să am nevoie de o șurubelniță în cruce. O șurubelniță cât mai lungă ar trebui. Da, ajung. E suficient și asta. Nu văd eu prea bine acolo, așa că trebuie cumva să bag puțină lumină. O să mă folosesc de telefon. Așa, da. Ok, super. Cum voi încerca să desfac șuruburile? Bingo! Unul e dat jos, gata. Și cel de-al doilea. Bun. Nu a fost chiar foarte complicat, dar trebuie să ajungi cumva acolo, așa că e foarte bine să ai o șurubelniță cât mai lungă. Hai să vedem acum dacă iese mecanismul. Dau plouă la o parte. Perfect. Ai și tot mecanismul. Mecanismul care are două butoane. Un buton de deschidere a fantei astea și un buton care împinge un alt mecanism care decuplează top case-ul de pe monokey. Deci, gata. Super. A desfăcut. Recuperez și telefonul. Ok. Să-l dau la o parte acum. Ca să nu pierzi nimic, îți recomand să folosești un magnet. Mecanismul arată așa. Pare complicat, dar dacă ți se pare că e prea complicat, cel mai bine ar fi să-i faci o fotografie înainte, ceea ce o să-i fac și eu. Să știi exact unde sunt toate piesele, toate componentele. Să nu-ți rămână vreo una în plus după ce montezi totul la loc. Ok. Văd aici este o piuliță care ține butucul și sistemul ăsta de închidere. Este o piuliță de 10, dar eu o desfac cu patentă, că văd că se desface ușor. Are o șaibă striată și a căzut butucul. Op, are și o bilă. Punem aici să nu pierdem. Și ăsta. Și un arc. Și arcul să nu-l pierdem. Din momentul ăsta, dacă vrei să schimbi butucul, ai un alt butuc cu două chei, poți să-l schimbi, este foarte ușor, îl pui aici. Locașul butucului are două caneluri, văd eu. Are un șanț jos și un șanț sus. Și pe șanțul acesta vin acești pini. Care dacă bași cheia, văd că trage doar o parte din pin, nu-i trage pe toți. Cheia are rolul de a trage toate lamelele în jos. În așa fel încât butucul să se poată răsuci. Dacă folosești o cheie nepotrivită, unele lamele rămân în sus, acționate văd de arc, altele sunt înțepenite, deci nu se poate răsuci în forma asta, butucul are niște proeminențe. Deci trebuie cumva să le reajustăm. Cheia asta are destul de multe lamele dintre astea trase în jos, așa că cred că o să fie destul de ușor să o fac, să funcționeze pentru butucul ăsta și să încep. Mare atenție că lamelele astea mai cad și au în interior un arc care e destul de fin și arcul ăsta s-ar putea să-l pierzi. Are doar câțiva milimetri, vreo 5-6 milimetri lungime și e foarte fin. Unele e mai greu. Ia să vedem. Oho, am rezolvat una din asta. Perfect. Mai am pe astea două din spate. Aproape perfect. A tras și astea din spate. Mai am pe asta de aici, de la mijloc. Ok. Hai să desfacem și pe asta. Ia să vedem. Și o fixăm și pe asta aici. Și acum. Oh! Perfect aproape. Dar doar asta aș putea spune că e cu vreo jumătate de milimetru, dar nu cred că. Ia să vedem, să probăm.
Wow, funcționează. Deci mecanismul funcționează. Ce tare, gata, super. Acum nu rămâne decât să montez toate componentele la loc. Pun arcul, bila. Mecanismul acesta de închidere. Șaiba și piulița. Și le strâng la loc. Funcționează, se răsucește. Și mai vine butonul acesta. Așa. Ok. Treaba e simplă. Mai rămâne să o și montez pe cutie. Hai să pun cutia acum. Un hoșurub. Al doilea. Perfect, merge ca nou. Asta e. Acum mai trebuie să mai pun bolțurile. Le bat din exterior spre interior. Perfect. Și cel de-al doilea. Și asta a fost. Am un top case pe care îl pot folosi din nou. Totul funcționează. Deci, cheia cu numărul 214 cu butucul 148, nu mai știu cât. Așa. Deci nu trebuie să cumperi neapărat un butuc. Oricum, butucul nu este foarte scump, e undeva până în 200 de lei, dar totuși nu. Așa că mai bine încerci să vezi dacă găsești o cheie la cineva și să-ți modifici butucul. Am văzut pe net că unii și-au modificat butucul pentru cheia de la GS. Eu sunt mulțumit că am posibilitatea să folosesc acest top case cu o altă cheie. Deci, practic, butucul acum este configurat pentru cheia asta. Cheia veche nu mai poate fi folosită. Deci dacă găsește cineva cheia veche, nu poate să-mi deschidă top case-ul. Asta este perfect. Lăsăm asta la o parte. Ca să fac o mică recapitulare, am avut inițial nevoie de ciocan, de un cui de beton ca să scot bolțurile, un patent mic, nu trebuie neapărat un patent mare, o șurubelniță ca să pot să scot hoșuruburile cu care era prins mecanismul, apoi butucul l-am modificat cu ajutorul pensetei și al patentului și neapărat să aveți și un magnet prin preajmă, pentru că sunt niște lucruri pe care ai putea să le pierzi, cum ar fi bila aceea, arcurile din butuc, așa că un magnet ajută foarte mult. Cam asta e de făcut dacă pierzi cheile la top case, așa că acum trebuie să te gândești, înainte de a băga bormașina în butucul acela, poate găsești o soluție mai elegantă să-l scoți întreg. Cam atât am avut să-ți arăt în clipul de astăzi, mă bucur că m-ai urmărit până la final. Nu uita să dai un share la acest clip, s-ar putea să fie de folos și altui coleg motociclist care trece printr-o situație asemănătoare și l-ai scutit de câteva ore frustrante din viața lui. Mai bine ai bea o bere împreună. Dacă chiar tu ai trecut printr-o situație asemănătoare, lasă-ne în comentarii soluția pe care ai găsit-o tu. Sau cât de frustrant a fost toată treaba și cum ai găsit până la urmă rezolvare. Nu uita să te abonezi la canalul nostru în semn de susținere. Ne ajută, ne motivează, ne ține în continuare activi să postăm tot felul de clipuri din sfera aceasta de a motociclismului. Ne bucură și ne încântă foarte mult când vedem că suntem susținuți și că avem oameni care ne apreciază ceea ce postăm aici. Până data viitoare îți doresc să ai călătorii faine și interesante și poate cine știe, ne vom vedea pe traseu. Te salut! Toate cele bune!